Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vă vom arăta cum facem desinfecția în solar și vă vom spune și de ce facem treaba asta. Și vă vom arăta de unde începem cu desinfectarea solarului. După ce scoatem roșiile, castraveți, ce avem în solar, ardei, ce avem în solar, vedeți dumneavoastră că ne rămân frunză. De la roșii ne rămân resturile astea de frunză, de la roșii, de la ardei, de la castraveți, de la tot ce am avut prin solar. Și aceste frunze și aceste resturi care ne-au rămas, poate anul acesta au fost și mănite o parte din ele sau ar fi avut, poate ori fi avut vreo boală ceva. Aceste frunze ar trebui să le adunăm toate după ce scoatem din solar roșiile, castraveți, ardei și tot ce am mai avut prin solar. Trebuie să facem cumva să scoatem toate aceste frunze. Pentru că degeaba facem desinfecții dacă aceste frunze le băgăm în sol. Adică după ce săpăm solarul și acoperim aceste frunze, facem degeaba desinfecțiile, adică desinfectăm deasupra, dar unde o să punem roșiile și iară ce punem în anul următor, o să le punem în pământ la 15-20 de centimetri, cum plantăm noi an de an, și acolo jos unde o să ducem rădăcinile la roșii sau la ce plantăm, o să avem aceste resturi de frunză. Pentru că acum când facem săpătura în solar, automat ăștia coboară sub săpătura care o facem, le băgăm de jos. Și astea, dacă sunt bolnave, deja anul viitor când plantăm, deja ni se încep să se îmbolnăvească de la rădăcină aceste roșii. Și aici să vă arăt cum fac eu cel puțin desinfecția. Acum, după ce mă apuc să fac curățenie, adun prima dată cu grebla această frunză, o adun cu grebla bine. Se vede că este grămadă adunată. Uite, mai sunt și resturi de roșii. Adunăm și roșiile care ne-au mai rămas pe timpul anului. Și ia uite aici. Ne apucăm și tragem cu sapa. Dacă se poate observa cumva, grămadă de pământ. Tragem cu sapa 2-3 cm și după măturăm. Măturăm în solar și nu lăsăm frunză, nu mai lăsăm nimica. Dacă se vede bine, cam așa trebuie să rămâne în urmă. Asta le mai adunăm cu sapa, după venim iară cu mătura și trebuie să scoatem tot pământul ăsta, tot gunoiul de graș care l-am băgat în anul ăsta, îl scoatem afară, 2-3 cm, o luăm rar în prima dată cu sapa și după cu mătura. Ia uitați-vă cât adunarăm. Sunt undeva la jumatea solarului cu adunatul. Acolo în spate deja a început să bagă apă, pentru că o să trebuiască să-l sap. După ce îl săpăm, îl lăsăm pe timpul de iarnă pentru a mai îngheța un timp. O să desfacem capetele la solar pentru să ne înghețe după ce îl săpăm și după ce îngheață îl lăsăm cam o săptămână așa și după îl închidem. Oameni buni, eu vă arăta cum fac în prima fază. Solarul meu e undeva la vreo 45 de metri pătrați. Pot să fac treaba asta, că într-o zi eu îmi termin treaba asta de făcut, iar dacă dumneavoastră aveți solarele mult mai mari, adică poate și peste 100 de metri pătrați, sunt soluții speciale cu care trebuie să desinfectăm.
Dar totuși atunci când avem oameni, când ne fac treaba cu scosul plantelor afară din solar, ar fi bine măcar cu o mătură din treia făcută de nuiele sau de ceva, o mătură mai aspră, cu care putem să adunăm doar frunza și nu pământul. Urmăriți-ne în continuare să vedeți despre ce dezinfecție este vorba la noi în solar în continuare. Cât scosei de aici și cu ăsta care îl mai am de scos, cred că în jur de vreo 10 roabe de pământ scoatem din acest solar. Adică gunoiul care e pe deasupra, cum vă spui, 2-3 cm, gunoiul de graj și cu pământul care e pe deasupra, unde stă frunza tot timpul anului. Cam asta este cu curățenia de aici din solar. Nu scoserăm 10 roabe, scoserăm vreo 6-7 roabe doar de gunoi. După care, după ce o să-l săpăm, o să băgăm bălegar. Bălegar nu se știe sigur cât băgăm, poate 10, 15 sau 20 de roabe, vedem atunci, după ce îl săpăm, spre primăvară o să băgăm bălegarul. O să-l săpăm acum. Pentru a dezinfecta terenul aici în solar, vom folosi var. Avem un var praf. Deci o să vă arătăm cum îl folosim și de ce îl folosim așa. Prima dată dăm cu varul și după o să-l săpăm. Vă arătăm și cum îl săpăm și la ce adâncime îl săpăm. Noi dăm prima dată cu varul înainte de a fi săpat, pentru că acum când îl săpăm, acest var ar trebui să-l băgăm sub săpătură. Cazmaua are 30 de centimetri și noi facem o săpătură de cazma în tot solarul. Uite cum vă spusei, tot varul, intră cazmaua toată și tot varul se ducă din jos. Pentru că microbul este în pământ, vă dați seama când plantăm noi, o să băgăm firul de orice plantăm în solar, că e ardei, că e castravete, că e roșie, orice, noi plantăm cel puțin la 20 de centimetri. Și atunci de aia trebuie să băgăm acest var cât mai adânc. Uite ce bine merge. După ce l-am dezinfectat, după ce l-am curățat de frunză și am dat cu mătura și am tras stratul de pământ, cum ați văzut,
Acum continuăm cu acest var și cu această săpătură. El are apă, s-a udat între timp bine. Ia uite cum intră. Dacă întâi îl săpam și după dădeam cu varul, tot varul ne rămânea în partea de sus. Chiar dacă înainte de a săpa mai băgăm freza cu motosapa, oricum freza mai mult de 15 cm nu ne mărunțește pământul, adică nu intră mai adânc de 15 cm pentru că cam atât are cuțutul, 15 cm. Și acum cu săpătura care o facem noi, se duce numai bine la cel puțin 30 de cm cât ne intre cazmaua. Această desinfecție cu varul se face cu o lună jumate înainte de a planta în solar. Oricum vă dați seama că până plantăm mai durează. Acum, după ce îl terminăm de săpat, o să îl mai udăm cu niște aspresoare și fiind frig noaptea afară, îl lăsăm deschis la ambele capete pentru, fiind frig, să înghețe bine terenul. Că și gerul, dacă îngheață bine terenul fiind ud, are și gerul un rol, adică o parte din microbi îi mai omoară și gerul. Vedeți cât de bine merge cazmaua. Dacă e pământul ud și a fost muncit de fiecare an bine, dacă ar fi să nu-l săpăm și să-l dăm doar cu freza, adică cu motosapa, nu s-ar munci chiar așa de bine. Ia uite. Ia uite cum intră. Cazmaua toată, adică are 30 de cm. În acest solar noi plantăm roșii pe fiecare an și dacă îl săpăm bine, îl desinfectăm bine pe fiecare an, atunci putem să plantăm roșii pe fiecare an. Pentru că nu avem și altul spațiu sau altul solar să punem roșii odată la 2 ani sau odată la 3 ani. Dar săpându-l bine și desinfectându-l cu var și, cum vă spuserăm, după ce îl terminăm cu săpatul, îl udăm bine și îl lăsăm să înghețe, putem să plantăm roșii în el pe fiecare an. Cam asta este despre cum desinfectăm noi solul în solar și cum îl muncim. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați, lăsați-ne și nouă un like, o distribuire, o abonare, un comentariu dacă vreați dumneavoastră. Vă mulțumim frumos tuturor, să aveți o zi bună, salutare!